Ah, gata și cu ziua de azi. Ce ai zici, băi, Silvestru, cum ți-a fost ziua? Dar nici nu mă bag în seamă. În fine, noapte bună, noapte bună. Noapte bună, mi-ai zis și tu, mersi, bă. Puricii mei să te mănânce, bă, ești nesimțit? De când ai, mă, tu puri? În fine, nici mai contează, zici la mișto. Am și cumva tu râzi de pijamaua mea? Cum adică nu-ți place pijamaua mea curățușcă? În fine, hai să băgăm și noi un somn bun. Oh, da, și ce dimin... Mă, ce se aude, bă, de la ora asta, what? Pot să jur că vine de sus sunetul ăsta. Ce se aude, bă, s-a apucat cozoafe și antier în casă? Ce se întâmplă, alo? Mă, ce tot... What? Ce faci, potai, aici? Învățam să folosesc drujba? Cum adică mă învățai să folosești drujba? Care... Drujba... Ce... Iară ciudatul ăsta? Ce drujbă, mă? Păi nu știi care are drujbă? Cine are, mă, drujbă? Ciudatul? Dacă stau să-mi aduc bine aminte, bă, chiar m-a bătut de câteva ori cu drujba aia. Bă, unde te duci, mă? Mi-a adus pantalonii. Ce faci iară cu ciudatul ăsta aici? N-auzi, mă, că mă învață să folosesc drujba? De când să folosești tu drujba, mă, că ești un câine? Păi și ce dacă vreau să tai copaci mai repede? De când trebuie să tai un câine copaci? Bă, nu mă interesează zilul ăsta să iasă. Nu pot să-i zic? De ce nu pot să-i zici? Că a zis că mă bate, ți-a mai... ce prieten e ăla, mă, dacă te bate? E mai complicat. Da, tare rău de tot. Bine, mă, fii atentă, hai că scap eu de el. Dar nu de data asta, fii atentă, că nu mai scap, fraiere, pentru că o să iau armura secretă. Știți la ce mă refer, nu-i așa, băie și fete? Dacă nu știți, hai să mergem chiar acum și să vă arăt. Nu mai, frate, nu se mai poate. Chiar dacă o să râdeți voi de mine, bine, oricum cred că să râzi de pijamalele mele, dar mai contează. Nu contează, vă duc exact. Mamă, dar voi n-ar trebui să știți unde țin armura secretă. Bine, nu mai contează, ok. Hai să mergem să luăm armura secretă, că nu se mai poate. Frate, nu se mai poate. Da, știu, sunt bogat. Vă așteptați la asta? Bine, probabil mulți dintre voi știați de chestia asta. Ok, hai să luăm armura secretă. V-am luat căpățâna, luăm și pantaloni. Bă, ce? Stai, ce? Mă, iară mi-a furat pantalonii. Cum a găsit locul ăsta? What? Deci eu iară n-am pantaloni. Mamă, sper să funcționeze armura și fără pantaloni. Ok, bă, stai, ce? Ok, apare nici măcar nu trebuie pantaloni la armura asta. Uitați-vă și voi, nici măcar n-am pantaloni pe mine. Dar am pantaloni pe mine, cum vine asta? În fine, hai să ne punem și costumația toată. Mamă, mi-ar plăcea să rămân așa bun. Dar avem nevoie și de căpățână. Oh, da, fiți atent acum. Acum mă duc la asta și să bat piciorul. Dar nu o să-i dau, o să-i dau cel mai vrăjeală pumn și să vezi, dar nu o să crape două, n-are nicio șansă, unde e, mă? Unde e, mă? Aici era, ă? Nu mă bagi în seamă. Bine, hai să vedem dacă o să bagi în seamă pumnul meu. Ia, mă, de aici, fraiere, îți dau doar așa cu pumnul normal, fii atentă. 3, 2, 1 și dispari. Oh my god, ce-a făcut, mă, ăsta? Opa, mi-am stricat casa. Da, poate... Nu trebuia să dau un pumn normal, dar măcar l-am făcut artifică pe fraierul ăla. Și acum la treabă. Astăzi, băieți și fete, ne vom juca din nou cu acel ciudat. Pentru că, da, tocmai ce am aflat că ăla de fapt nu era niciun player, frate, ci de fapt era un mob pe care l-a adus pe lume, ghiciți cine? Da, exact, potaia, frate, potaia. Cine altcineva putea să fie? Și, din fericire, mi-a dat și mie acest spawn egg cu care putem să-l spawnăm pe acel ciudat. Și vreau să-l pun acum să se bată cu Warden-ul însângerat. Chiar aici am oul care spawnează Warden-ul însângerat. Dar până atunci, băieți și fete, vreau să-l mai punem să se bată cu niște golemi custom. Și după cum vedeți, avem aici, o să facem un golem de diamant, unul de netherite, unul de obsidian. Bine, ăsta e crying obsidian, dar nu cred că e diferență. Și unul de TNT. Și hai să vedem dacă din acești 4 golemi o să reușească vreunul să-l bată pe Defender. Și după o să punem Warden-ul însângerat să se bată cu el. A, da, și dacă vă întrebați de ce am încă armura, ei bine, ca să mă știe lumea de jupâni. Ești de bun cu armura asta, sunt numărul 1. Ok, păi hai să spawnăm chiar acum Defender. Uite-l, mă, ia câte bătăi de cap mi-a dat. Și eu care credeam că ăsta chiar e player și nu vrea să vorbească cu mine, dar până la urmă e tot un mob, băie și fete. Așa că acum hai să spawnăm golem mult de diamant și să vedem dacă o să reușească să-l bată pe Defender, adică pe ciudatul ăsta. Hai, mă, hai, care se bate? Hai, mă, băteți-vă. Ok. A început lupta. Bă, fii atent că i-a cărat golemul ceva. Mamă, dar revine ăsta în forță. Oh my god, no. Mamă, cum l-a spurat, mă, nene. Hai că l-a băgat direct în apă. O să-l ia somnul pe... Bă, ești de bun, ce învârtită i-a băgat.
Oh my god, l-a luat amețeala, frate, și uite-te și tu cum curg apele de pe el. Și acum mai bagă drujba, da, numărul 1 pe drujbă. Și hai să vedem, mă golemule, te rog eu, dă-i. Fii atent că dacă se apropie, uite, dacă îl ia în serie, ar putea să-l bată. Da, l-a bătut, dar n-a mai putut, ok. A bătut Diamond Golem, dar hai să vedem și următorii golemi. Ok, o să-l omorâm pe ăsta cu baghetuța magică. Iar acum să spawnăm din nou ciudatul și să punem un golem de Netherite, frate, să se bată cu el. Ok, hai să vedem. Bun, să înceapă, bă, what, cum l-a luat în serie, bă, frate, dar e nebun ăsta când face titiresul. Uite-te și tu. Ok, și acum ai bagă drujba. Mamă, deci nici nu poate să se miște când bagă drujba asta, dar ce drujba e aia? O, și uite, mă, îi dă cu bumerangul și uite, le-a amețeala când îi dă cu bumerangul. Mamă, dar s-ar putea să nu moară atât de greu ăsta de Netherite, adică vedeți că nu l-a crăpat atât de mult. Haide, mă, du-te pe el. Fiatră că-i bagă. Mamă, uite cât de mici a dat un defender. Mamă, scus ăsta sabia și acum, oh my god, o să fie nebunie. Îi dă cu pistolul, ăsta nici măcar nu mai luptă. Haide, mă, dai. Uf, ia trebuie cât de lungul l-a lăsat. Mamă, și l-a băgat în aer și acum, oh my god, i-a dat picioarele în serie și rip. L-a făcut Netherite de tot. Da, până acum a câștigat numai ăsta, frate. Ok, dar hai să vedem dacă o să se descurce cu un golem de ăsta de Crying Obsidian. Hai să-l punem pe ăsta să-l atace. Bam, oh my god, deja a început cu drujba. Hai, bă, apropie-te un pic. Hai că începe să-i dea. Ok, fii atent că ăsta și explodează. Sau a explodat defenderul. What, unde s-a dus cu bătrul ăla, bă? Bă, aici e golemul. Ia fii atent. Mamă, de unde l-a nimerit cu bumerangul? Oh my god, și-a sărit până aici, ești nebun? Mă, cât de puternic e ăsta? Oh, fii atent, de la ce distanță poate să dea cu drujba asta, micuie? Efectiv, e imposibil de bătut. Ok, da, l-a bătut și pe ăsta. Deci dacă n-aveam armura asta, nici nu știu cum puteam să-l bat altfel, vorbesc foarte serios. Ok, dar hai să încercăm cu golemul de TNT, băie și fete. Hai, mă, du-te direct pe el. Du-te pe el. Ăsta a bubuit din prima. Ce, bă, n-a avut nicio șansă. Bun, și acum a mai rămas doar Warden-ul însângerat. Dar înainte să spawnăm Warden-ul însângerat, vreau să vă spun adevărul, băie și fete. Adevărul despre mine și acest ciudat. Ei bine, adevărul este că noi de fapt suntem frați. Oh my god. Vă așteptați la chestia asta, bă? Aparent am modul de gen să mă transform în orice mod vreau și am putut să mă transform în ciudatul ăsta, mă, ești nebun? Ok, dar sunt curios de o chestie. Eu acum, dacă o să vreau să mă bat cu el, până la urmă suntem frățiuri acum. What? Uitați-vă și voi cât de ciudat arăt. Oh my god. Bă, și uite cât de ciudat merg, efectiv. Bun, acum sunt curios dacă o să... Mamă, câtă viață are ăsta, fii atent. Lul, uitați-vă și voi că mai are un rând de inimioare. Păi de asta câștigai, bă, tu atâta în continuu. Dar acum sunt curios dacă o să dau în el, oare ce o să se întâmple? Bă, what? Măi, eu gen, nici măcar nu pot să dau în el. Alo? What? Eu nici măcar nu pot să spar. Bă, da, pot să spar blocuri. Dar nu pot să dau în el, frate, că suntem frățiori, ești de bun? Oh my god, nu pot să cred așa ceva. Ia hai să ne transformăm într-un mutant zombie și să vedem dacă așa putem să dăm în el. Ok, nici așa nu pot să dau în el. Ok, dar dacă revin la normal, oh da, așa am putut să dau în el. Oh, stai cu metele, stai. Stai că pun armura de șupân. Mamă, fii atent. Nu, armura de șupân. Ai că armura de șupân, dacă e că m-a făcut oale și ulcele. Ta, las că mi-am armura de șupân acum și să vezi, dar nu-i dau mare pum. Olo, ce-am făcut, bă? Ce s-a întâmplat? Da, nu prea înțeleg ce-am făcut aici, dar i-am distrus casa lui Broască, bă. Oh my god, trebuie să o repar și pe asta. Dar chiar, ce mai face Broască? Băi și fete, dacă vreți să mai facem clipuri cu Broască, bă, băga și voi acolo un like ca să-l motivăm să mai vină și el pe canal. Adică, nu știu, nu l-am mai văzut de ceva timp și sincer să fiu, mi-e așa un pic dor de el. Mamă, dar trebuie să-i repar casa acum. Ok, să revenim la oile noastre. Bun, hai să spawnăm acum ciudatul și să punem chiar acum Warden-ul însângerat. Oh my god, ăștia au început bătaia din prima. Mamă, fii atent cum îl ține. Oh my god, păștia nici nu pot să-i urmăresc. Fii atent. Lol, ăsta chiar că o să fie strâns. Mamă, dar nici nu-l scade pe Warden-ul însângerat. Bă, nu are ce să-i facă efectiv. Lol, bă, da, ăștia sunt greu de urmărit că e și Warden-ul însângerat e super rapid. Ok, i-a dat cu sabia. Mamă, cum transformă totul în redstone. Hai, mă, dai Warden-ul însângerat.
Hai că eu țin cu ordinul. What? Nici măcar nu poți să se miște acum. Lol, bă, eu nu pot să urmăresc meciul ăsta, e totul prea rapid. Ok, l-a luat amețeala pe ordinul sângerat, dar tot îi bagă, tot îi bagă. Și ăsta îi dă acum cu topoare în cap. Stai așa, stai așa, că vine ordinul meu. Dă-i, bă! Dă-i, bă, ordinul. Mamă, cum se mișcă ordinul efectiv. Ok, o, ce se întâmplă? Lol, uite cum scoate sabia de acolo. Stai, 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 ce? Lol, ce învârtit, mă, se cutremură pământul. Unde-l duce, mă? What? Ce se întâmplă? Ok, da. Se pare că defenderul a rămas fără viață. Opa, s-a dat și pălăria jos și a ieșit. Mamă, dar nici măcar nu l-a scăzut pe Warden. Hai să mai spunem încă un defender din ăsta, pentru că n-am putut să urmăresc meciul prea bine. Ok, runda 2, runda 2. Mamă, dar nu poate să-mi scadă pe Wardenul sugerat. Efectiv, n-are nicio șansă. Uitați-vă că spumni bagă și degeaba. N-ai dă cu drujba. Nu-i scade, mă, absolut nimic. Absolut nimic nu-i scade. Hai, mă, Wardenul. Mamă, dar cum se mișcă Wardenul sugerat, efectiv. Hai, mă, defendere, dă-i și... Mamă, ce sabie i-a dat. Bă, deși are loviturile super puternice, e ciudatul, totuși nu reușește să-i miște din viață. Adică uitați-vă și voi ce bagă, mă, nene. Uite cum sare acum capul lui și bam! Oh my god, cum l-a ridicat în aer și degeaba! Lol, dar ăsta are slow falling, ești nebun? Ok, ok, mai are super puțin. Și am observat că defenderul la final scoate șapca și spawnează gen o piatră din care scoate sabia și efectiv e nebunie. Stați să vedeți acum când nu o să mai aibă viață ce o să se întâmple. Ok, i-a dat cu boomerangul, a luat amețeala pe Warden, îi bagă topoare, haide mă, hai! Hai că mai are puțină viață, mai are... Mamă, unde l-a trimis pe Warden? Bă, când face titirezul e nebunie. Ok, ok, încă puțină viață. Și să vedeți că își scoate șapca. Adică cred că îi cade șapca sau habar n-am ce se întâmplă. Dar fiți atent acum, mai are super puțină viață. Încă puțin, încă puțin, încă puțin. Și acum să vedeți că o să scoată mare sabie dintr-un morman de pământ. Habar n-am, dintr-o bucată de piatră. Ok, ok, îi mai trebuie un hit. Uite. Fii atent cum a spawnat bucata. What? Cum s-a spawnat cu fulgerul? Scoate sabia și acum fii atent. Lol! Uite cum îl ia pe sus. Bă, m-a luat și squid-ul ăla. Bă, l-a luat și pe Patrocle. Pe Patrocle. What? Ok. Patrocle. Da, cred că. Uite și acum a ieșit și a scos șapca și a ieșit. Ce s-a întâmplat cu Patrocle? Ok, ăla nu era Patrocle, să fim serios, ăla nu era Patrocle. Ce, Patrocle? Uite-l și tu, e bine mersi aici. Hai bă, tași că m-a omorât ăla. Bă, tași bă din gura aia. Știi doar că am 10 vieți? Da, ok. Ați auzit băieți și fete, deci nu-i mai plângeți de milă, are 10 vieți. Și acum, hai să scăpăm chiar noi de urâtul ăsta. Ok, ce ai de What? Ok, acum aparent n-am chest plate. Da, hai să scăpăm chiar noi de urâtul ăsta. Da, mă, degeaba am dat în cap. Degeaba am dat în cap cât am chelie. N-ai cum să o dai cu chelia mea. Efectiv, am capul tare, mă, nene. Dar acum, la câți pumni ai dat, bănuiesc că e rândul meu. Așa că, ia-mă de aici. Oh my god. Și cred că e cam rip Wardenul nostru însângerat. Da, sunt sigur că n-avea cum să reziste la chestia asta. Oh my god, am distrus totul aici. Ok, băieți și fete, păi cam ăsta a fost clipul și cred că ăsta va fi ultimul clip cu ciudatul, adică nu știu dacă mai putem să testăm ceva pe el. Așa că dacă v-au plăcut clipurile cu acest ciudat, nu uitați să lăsați și voi un like, să vă abonați în caz că n-ați făcut-o. Și dacă mai vreți, bineînțeles, să mai facem clipuri în care testăm și alți mobi să se bată cu ciudatul ăsta, bă, scrieți-l la comentarii și poate o să țin cont. Așa că noi o să ne vedem data viitoare, salut! NANI? Oh no. Up!